Deșteptarea. Un fermier de acolo a desenat o inimă din oi pentru a-i transmite un ultim mesaj de dragoste unei rude decedate. Asta pentru că a fost izolat de familie din cauza pandemiei și nu a putut să-și a rămas bun, cum se cuvine, de la o persoană dragă. Deci era la vreo 400 km distanță de casă. Mătușa lui a încetat din viață în Queensland, însă restricțiile i-au interzis fermierului să meargă acolo pentru a participa la înmormântare, așa că a apelat la oile sale pentru a-și arăta dragostea și a așezat mâncare. Așa le-a ademenit să se să formeze o inimă. Așeza mâncare sub forma unei inimi pe o pășune. A eliberat turma de oi din padoc. Acestea s-au dus spre hrană și s-au așezat pe conturul ăla uriaș format din... Bănuiesc cu ajutorul unui câine din ăla super antrenat. Și că n-a fost nevoie de câine. N-a fost nevoie doar de atât de deștepte erau oile alea. Nu, s-au dus să mănânce, știi? Și ele s-au dus pe conturul inimii și a venit cu drona și a făcut o fotografie de sus. Am înțeles. Eu am văzut cu câine făcute treburi din astea. Chiar am văzut cu ochii mei un câine din ăsta în Scoția. Păi știu este... câinii să deseneze inimi? Câinii au inimă mare. Dar am văzut că știu să ordoneze oi. Deci am numărat pe ceas, am și filmat. A avut la dispoziție, cred că, vreun minut și 45 de secunde. E o rasă, mai ales, da. Scapă numele acum. Știu. O rasă care se înțelege foarte bine cu treaba asta. Îl ținea în într-o camionetă din asta, i-a dat drumul în spate și avea de mutat oile dintr-o curte într-alta. Auzi, da. Unde am mai văzut noi treaba asta? Unde? Să scrii cu oi, să faci o inimă cu oi? Parcă am trăit și noi vremuri din astea prin România. Hai să mă gândesc. Unde să fi Băi, în Bucovina să fi fost? Așa. Când scria Bucovina cu... Cu ce ocazie? Cu oi pe un deal? Parcă în Bucovina. Cu ocazia vizitei doamnei Udrea la Suceava, când a scris domnul Flutur pe un deal Bucovina cu niște oi? Dar n-a desenat inimă. N-a desenat inimă, păi n-a. N-avea curaj. N-avea curaj. Să-și declare dragostea chiar așa. Bucovina, dragostea mea. Acum, uite, făcând așa o paralelă între cele două întâmplări, n-a fost un mesaj de rămas bun pentru doamna Udrea, a fost un mesaj de rămas bun pentru cariera doamnei Udrea. Da. Că în rest e bine, sănătoasă și asta ne și dorim. Da. Până în rest. Mai vedem, poate să mai scrie domnul Flutur din nou acum. A, uite că sunt, oile sunt bune la ceva. Da. Și la altceva. Deșteptarea